Biblia este, de departe, cea mai citită carte din istoria omenirii. Pe cât a fost de crezută și de luată în serios, pe atât de mult a fost ridiculizată, criticată și s-a încercat denigrarea ei. De asemenea, oamenii au venit cu diverse versiuni de interpretare a Bibliei, pe baza cărora s-au format întregi formațiuni și mișcări religioase. Eu personal am trecut prin multe etape în ceea ce privește interpretarea pasajelor, să zic așa, problematice, care au condus la aceste interpretări diferite. În urmă cu mai mulți ani am trecut printr-o perioadă în care am fost mâhnit și descurajat de faptul că oamenii pot interpreta atât de diferit aceleași pasaje biblice. Mă tot întrebam cum știu că ceea ce citesc și înțeleg este real, este ceea ce scriitorul a intenționat să transmită. Tot în acea perioadă am trecut prin Ioan capitolul 9 și o să trec și eu prin el acum, deoarece citind acest pasaj am reluat citirea Bibliei pe principiile care reies de aici. Apostolul mărturisește despre un orb din naștere pe care Domnul Iisus îl vindecă. În Ioan capitolul 9, versetul 8, ni se spune: vecinii și cei ce-l cunoscuseră mai înainte, ca cerșător, ziceau: nu este acesta cel ce ședea și cerșea? Unii ziceau: el este. Alții ziceau: nu, dar seamănă cu el. Și el însuși zicea: eu. Deci i-au zis: cum ți s-au deschis ochii? Orbul le mărturisește ceea ce s-a întâmplat. Unde este omul acela? L-au întrebat ei. El a răspuns: nu știu. Mai apoi, orbul este adus în fața fariseilor. Acum, după cum majoritatea probabil știți, fariseii făceau parte dintr-o formațiune religioasă care avea o interpretare a scripturilor diferită de cea a Domnului Isus. O să vedem foarte des în Evanghelii confruntări între Domnul Isus și membrii acestei formațiuni religioase. Ioan 9:13. Au adus la farisei pe cel ce fusese orb mai înainte. Versetul 15. Din nou, fariseii l-au întrebat și ei cum și-a căpătat vederea. El le-a zis: mi-a pus tină pe ochi, m-am spălat și văd. Acum fariseii erau puși în fața unei mari dileme. Dacă mărturia era adevărată, atunci Isus era de la Dumnezeu. Problema lor era că minunea se făcuse într-o zi de sabat. Interpretarea lor era că dacă făceai orice fel de lucrare în ziua sabatului, erai considerat păcătos și vrednic de moarte. Se pedepsea cu moartea încălcarea sabatului. Nu conta dacă vindecai un orb din naștere. Se considera lucru, deci păcătuiai. Atunci, unii farisei au început să zică: omul acesta nu vine de la Dumnezeu, pentru că nu ține sabatul. Alții ziceau: cum poate un om păcătos să facă asemenea semne? Și era dezbinare între ei. Iarăși au întrebat pe orb: tu ce zici despre el în privința faptului că ți-a deschis ochii? Acum îi vedem pe ei atât de nesiguri, fiind și dezbinare între ei, ajung să întrebe exact pe omul cel mai puțin calificat, pentru că el nu știa scripturile, nu știa nimic, era un biet cerșător care fusese orb. Bineînțeles că orbul entuziasmat le spune: este un proroc, le-a răspuns el. Pentru el nu mai conta nimic. Pentru el concluzia clară era că este un proroc, ce putea să fie. Farisei încep să se îndoiască de mărturia lui, pentru că este logic să se întâmple și lucrul acesta. Au chemat părinții au mărturisit că era orb din naștere și că acum ei nu știu cum vede. La fel, părinții spun că ar trebui să-l întrebe pe el, pentru că este om în vârstă și poate să răspundă pentru el. Fariseii au chemat a doua oară pe omul care fusese orb, citim asta în versetul 24, și i-au zis: dă slavă lui Dumnezeu, noi știm că omul acesta este un păcătos. Aici e problema. Interpretările false ale realității sau ale Scripturii se fac doar în momentul în care ești mai atașat de viziunea ta despre realitate, mai atașat de religia ta, de doctrina ta, de preconcepțiile tale, sau poate ești prea atașat de interpretarea ta proprie. Oamenii aceștia, mă refer la farisei, în fața unor mărturii clare, ei trag concluzia că Isus este un păcătos. Puteau foarte ușor să îl cheme pe Domnul Isus,
să fie smeriți și să-i spună, uite, noi credem că e păcat să vindeci în zi de sabat. Totuși, nu putem nega faptul că ai făcut o mare minune și hai să discutăm, greșim noi oare, tu cum vezi lucrurile și astfel să pornească o discuție dacă ar fi fost smerit și ar fi căutat cu adevărat adevărul. A doua oară vedem cum interpretează orbul situația, de data asta el este mult mai calculat și mai obiectiv. În Ioan 9:25 el le răspunde, dacă este un păcătos, nu știu. Eu una știu, că eram orb și acum văd. Acest răspuns simplu pe care îl dă acest om este foarte înțelept, pentru că el le comunică de această dată exact cum stau lucrurile. Nu știe prea multă religie, nu știe scripturile, nu știe nimic. Atâta știe, că era orb și acum vede. Acest verset pentru mine mi-a schimbat atitudinea în ceea ce privește interpretarea scripturilor. Mi-am zis din ziua respectivă că voi citi Biblia și voi păstra ca bun doar acele pasaje care sunt simple, evidente și care nu pot fi interpretate într-un alt mod. Apoi, la o a doua citire, voi folosi aceste adevăruri simple ca pe niște piloni peste care voi clădi, folosind o gândire logică, zic eu sănătoasă, fără a contrazice principiile clare pe care le-am stabilit mai înainte, la prima citire. Tot așa, la versetele și pasajele care tot nu le voi da de cap, le voi lăsa până la urmă în seama lui Dumnezeu să mi le descopere El dacă va crede de cuvință că e nevoie să le știu. În Ioan 9:34 vedem atitudinea finală a fariseilor. În loc să ia în calcul mărturia orbului, ei spun, tu ești născut cu totul în păcat, i-au răspuns ei, și vrei să ne înveți pe noi? Și l-au dat afară. Oamenii religioși, care sunt atașați mai mult de doctrina lor decât de Dumnezeu, vor nega orice lucru care vine să le contrazică interpretarea. Nu îi vei convinge niciodată. Ce poți face tu este să fii statornic pe ceea ce înțelegi din Scriptură. Este mai mult decât suficient. Luând-o încet, smerit și prudent, vei putea ușor să dărâmi unele erezii sau învățături false care s-au strecurat în sufletul tău prin intermediul denominațiunii religioase din care faci parte sau prin intermediul învățăturilor pe care le-ai primit. Mai mult sau mai puțin, toate formațiunile religioase fac greșeli. Unele mai mici, altele mai mari în ceea ce privește interpretarea Bibliei. Și e normal să fie așa. Cu siguranță și tu faci greșeli, cu siguranță și eu fac greșeli. Problema cea mare intervine atunci când formațiunile religioase nu se căiesc, nu mai caută adevărul, nu sunt smerite. Când Dumnezeu le transmite că trebuie să se schimbe, ei resping acest lucru. În Apocalipse, de exemplu, sunt prezentate 7 biserici diferite, care erau localizate în zona Turciei de astăzi. Fiecare are lucruri bune și lucruri mai puțin bune. Domnul Iisus le transmite diverse mesaje la fiecare. De exemplu, bisericii din Filadelfia transmite în Apocalipse, capitolul 3, versetul 19, că eu mustru și pedepsesc pe toți aceia pe care îi iubesc. Fii plin de râvnă, dar și pocăiește-te. Acesta este primul pas în interpretarea corectă a Scripturilor. Fii plin de râvnă, cu alte cuvinte, dorește-ți asta din toată inima și nu te mâhni când ești mustrat pentru greșeli, pentru că Dumnezeu mustră pe cine iubește. Și căiește-te, întoarce-te de la acele greșeli, pocăiește-te și întoarce-te din nou plin de râvnă la Dumnezeu. Vezi unde Dumnezeu îți atrage atenția și schimbă. În următoarele videouri voi încerca să trec din nou prin Noul Testament. Voi pune accentul pe lucrurile cele mai simple și mai evidente din text, iar mai apoi, pe baza acestora, voi revizui unele doctrine, să zic, ceva mai problematice. Și tot așa. Doamne ajută!